Salutare! Cunoașteți acest sound? Goblin. Think legendary, drink legendary. Bine v-am regăsit la o nouă partidă de băut bere, o partidă de degustat berea, un balcon. Am zis că totdeauna când voi întâlni această bere, acest tip de bere, o voi degusta oricând și oriunde, împreună cu voi. Și dacă tot am găsit această bere interesantă, am vrut și să degustăm această Weissbier, bere albă din München. Hobgoblinul, știți foarte bine, este produsă în Oxfordshire, UK, de către Richwood Breweries. Sunt acele beri de ediție limitată, n-are rost să mai intrăm în detaliile acestor beri, ce sunt, cum sunt. Este făcută în UK pentru Italia, în fine, nu știu dacă se vede la rost, dar este o ediție interesantă. Ruby Beer, știți foarte clar că ei au și produc niște ediții limitate cu gusturi destul de interesante, gusturi destul de provocatoare. Prima bere care am degustat-o acum multe luni nu mi-a plăcut în mod excelent, dar cealaltă a doua cu aromă de ghimbir m-a surprins în mod interesant. Haideți să vedem ce este cu această bere roșie, rubinie, da, făcută de acest Hobgoblin. Să vedem dacă s-a pișat efectiv în pahar. Haideți să vedem ce este cu ea și după aceea vedem ce este și cu această bere albă. Bine înțelegând și bineînțeles, hai să vedem ce este cu ea. Sunt sigur că voi fi surprins pentru că ei produc tot felul de gusturi, tot felul de chestii. M-am luat cu vorba și îmi place cu spumă. Seamănă, este o bere roșie, clar. Nu este o bere neagră. Cu toate că am văzut scrie aici așa, gust de ciocolată, gust fructat, toffee flavor and fruity finish. Interesant, of figs. Aia am vrut să zic, că mă încurc aici în știință. Gust de ciocolată bogată, rich chocolate și crystal malts. Interesant. Nu știu ce înseamnă acel crystal malts. În fine, hai să vedem ce este cu ea. Miroase a cruț. Ăștia oricum produc niște beri foarte ciudate. Cine cunoaște gama acestor producători de bere? Mă sună cineva, dar răspund mai încolo. Sper să nu fi deranjat filmarea. Nu. N-am mai făcut niciodată o filmare și să mă sune cineva în acel timp. Da, într-adevăr, are un gust de caramel, ciudat, un gust de arsură, mai mă sună a doua oară. Trebuie să răspund. Revenim. Deci, partea a doua la filmare. Vedeți dacă n-ai o sculă performantă și vedeți ce înseamnă să nu filmezi cu o cameră de luavideri. Filmezi cu un telefon, te sună cineva, ți-o stricat toată filmarea, ți-o ruinat toată munca depusă. Învățătura pentru mine și pentru cei care se uită la mine și vor să facă filmări. Fiți profi și investiți în sculă de calitate, dacă aveți și dacă puteți. Și
Continuăm în continuare cu Hobgoblinul ăsta, care am spus că are aromă de bogată, gust bogat în ciocolată și Crystal Malt cu un corp foarte bogat de toffee. Am degustat, parcă, nu, am degustat, vreau să mai reamintesc, că reîmprospătez această aromă. Nu are gust de ciocolată, nu are gust de caramel, nu are gust de toffee. Nu. Toffee implică niște alte chestii, un gust de caramel. Ai impresia că este o cafea, un zoi de cafea neîndulcită. Miroase chiar o cafea slabă, alcoolizată, interesant. Ruby Beer, această ediție am luat-o ca și sticlă, m-a fascinat și mă fascinează această ediție limitată, dar nu o recomand. Adică decât acelora care le plac berile amărui, este o bere amară, cu gust ciocolatiu, cu gust de zaț, dar nu foarte intens. Nu este nu este o bere neagră intensă. Acum am un lapsus. Cum se cheamă acea bere? Nu prea sunt băutor de bere neagră. Este acel tip de bere neagră care este foarte intens. Nu-mi place acest tip de bere. Nu este pentru mine. Am dat banii degeaba. 13 lei o stiluță. Hai să trecem la Stout. Așa mă, că aveam un lapsus. Stout. Știți cum era berea aia foarte închisă la culoare, foarte amăruie, foarte prăjită. Nu este un stout. Nu este ca și berea irlandeză, astăzi îți plin de lapsusuri, că mănânc lapsusuri pe pită. Nu este și ca berea aceea irlandeză care este foarte Guinness-ul, nu este ca și Guinness-ul, foarte păstos, dar în același timp bere dulceagă. Este, am spus, un zoi de cafea neîndulcită, amară, nu are gust de caramel, are gust doar de un fel de prăjeală. Nu are un gust, dau un exemplu, ceva inedit. În fine, hai să sărim peste, să trecem la o bere, mă gândesc cât de cât normală. Am văzut că este o bere cu tradiție, bere făcută în München, de prin 1300 și ceva, făcută de călugării franciscani, bere albă, uite, bere nefiltrată de grâu, pasteurizată, cu toate că pe raft era scrie bere blondă. Nu este bere blondă. Da, este bere blondă, nepasteurizată, nefiltrată de grâu. Dar nu este o bere blondă, este o bere albă, clar. Deci aceasta este o bere nefiltrată, albă. Ice beer, spune clar, negru pe alb. In accordance with the Bavarian Purity Law. Etichetă peste etichetă, apă, malț din grâu, malț din orz, extract de hamei, deci nu conține hamei, drojdie de bere, alcool 5%, extractul primar 11,7. Hai să vedem ce-i cu ea. Deci filmarea de astăzi nu prea m-a reușit, dar mai sunt și zile când efectiv un telefon îți dă peste cap. Adică te duce într-o... îți taie macarona. Știți imaginea din Bede la munte și la mare, când Puiu Călinescu îi cântă cucu, vrea să spună poezia, când spunea să pună poezia și atunci cântă cucu. Așa și eu am rămas blocat acum. Când a cântat cucu din telefon. Hai să vedem ce-i cu această bere Weiss Beer. Da, are spumă puternică. Este o bere albă, nefiltrată, clar. Este Weiss Beer. De grâu. Nu miroase foarte intens a drojdie. Miroase a bere. Duce un iz.
de bere, fermentație de grâne, dar nu miroase predominant a grâu, a drojdie, a turte. Nu miroase efectiv a nimic. Da, este o bere bună. Nu mai băut de mult o bere. Bă, Weissbierul, berile albe, în general, am văzut că sunt interesante. Mai bun niște beri albe, Hofen, nu. Nu mi-a asta astăzi. În fine, am băut o grămadă de beri albe și în filmările pe care le-am făcut. Berile albe sunt destul de interesante. Mi se pare este Nia Iancu, berea albă nefiltrată. Mai era ceva din Austria cu gust de citrice. Hofengarten, ceva de genul, mă amintesc. Este o bere chiar bună. Nu miroase, miroase un iz de bere, dar malțificată normal, adică nu miroase a grâu, a turte. Miroase a hamei și așa, fermentație de bere, nu știu cum să zic. Chiar o bere, nu mai băut de mult o bere așa bună. Este o bere tulburică, o bere... Recomand această bere. Are un gust... M-am luat cu altele și nu m-a spus gustul. Se duce, se duce. Nu are gust de turte. Nu, într-adevăr, nu are gust de mălai. Are gust de... o fermentație de grâne, dar o amestecătură de grâne, nu este în evidență aromă sau parfum de grâu neapărat, pentru că grâul este un pic fad. E mai complex decât o bere de grâu efectiv. E complexă. Este foarte păstoasă. E parfumată de cereale, dar nu foarte intens, este destul de echilibrată, corpul este voluptos, dar în același timp cu forme apetisante. Un tablou de Tiziano. Băi, e o bere bună. E o bere bună. Din München, Bavaria, nu? Natural Premium Hefe Weissbier. Recomand această bere, îi dau chiar nota 9, îmi place, recomand, una dintre cele mai bune beri albe din câte am băut. Era și pachetul ăla de la Kaufland, mi se pare, la un moment dat. Era acolo o bere care mi-a plăcut albă. Interesant. De berile albe. Se simte în dioxidul de carbon pe care îl elimin această prostie de hobgoblin. Ambalajul face marfa. Ambalajul face marfa. Serios. Am avut și o experiență interesantă cu telefonul. Bă, mai vorbim. Berea asta, nota 9. Are călugărul cheile aici, știe ce știe. Scule profesionale. Aia. Mai avem câteva zile de pandemie de asta. Și după aia suntem liberi. Putem să respectați autoritatea. Salut!